Când am citit ultima dată o carte în 24 de ore, cred că eram într-o vară, nu mai știu exact, și tu mă știi că ți-am mai zis, sau dacă nu mai ții minte, ceilalți știu că eu nu citesc foarte repede, anul ăsta a fost așa un reading slam total în care foarte greu am citit, dar de citit în 24 de ore, cărțile acestea toate aproape, pot spune că le-am citit într-un timp foarte scurt, da, e ceva, imediat intrăm și vorbim. A revenit Emilia cu mine în vlog, mulțumesc că ești cu drag aici din nou. Dați click pe clopoțelul de notificări pentru a vedea următoarele vloguri și povestim imediat de cărți citite în 24 de Emilia, hai să vedem, care? Spuneai că nu ți le mai amintești pe toate, dar zi-mi așa, din ce ți amintești tu? Sunt cele mai recente, așa că nu am cum să le ratez. Pacienta tăcută, odată. Am auzit despre ea pro și contra, că e bună, că nu e bună, dar n-am citit-o încă. Dar zici că se citește repede, nu? Păi am citit aproape într-o zi. Pur și simplu nu am mai putut să stau cu ochii deschiși de am lăsat ultimele 40 de pagini. Dar de bună este, adică sau? Te ține cu sufletul la gură, în suspans. Se trec lucrurile foarte repede, acțiunea. Eu nu citesc genul ăsta de cărți, dar a fost atât de lăudată încât mi-am cumpărat-o, am citit-o și da, pot să spun că, nu știu, a schimbat acolo, ce a făcut un click. Mi-a plăcut pentru partea psihologică, poate știi despre mine că eu am această mică obsesie. Da, da, este o carte cu traume. Știi că și mie îmi plac mult, dar nu chiar atât de traumatizante ca la tine. Cum avem în cartea asta în terapie pe Salteaua de fitness, aici sunt multe traume. Da, și ce mai, ziceai că și tu, eu am citit Ove anul trecut sau acum 2 ani, în 24 de ore, 2 zile, pe șezlong, la mare. Și n-am mai citit de atunci... Nu, sau până atunci nu mai citisem de foarte mulți ani de când am avut această colecție. Ove, ai zis că ai citit și tu, nu? Da, tot da, așa da. De repede. Anul ăsta l-am citit. Anul ăsta am început din nou să citesc la fel de mult cum citeam în vacanțele de vară din liceu. Așadar, pentru mine a fost un an foarte productiv. Și da, am citit Ove repede tare, mi-a plăcut foarte mult. Despre asta pot să spun că e o carte bună, cu mâna pe inimă, îți spun. Eu am citit de Frederick Backman și cealaltă carte a lui, bunica mea, să spun că îi pare rău, dar n-am citit-o la fel de repede. Ba, chiar mă enerva la început, până am intrat în poveste, până cu toate personajele, cu fetița, nu știu dacă ai citit-o. Nimic, da, e o carte foarte bună, am plâns și acolo. Vreau să citesc de dar cred că mai emoționant a fost cea cu Ove. Și altceva? Ce ai mai citit tot așa rapid? Că apoi intru eu pe peste. Și cartea mea se citește rapid. Și în terapia, tot în 3 ore. În 3 ore? Așa. Serios. Așa ți-au zis oamenii sau tu ai citit-o? Mi-au spus oamenii și am citit-o și eu. Se citește foarte ușor, într-adevăr. Fiind poate povestiri, eu nu știu exact de ce eu nu știu. Eu nu știu, n-am să pot să-mi citesc propria carte, dar zic tu în cât timp. A, și cartea ta, bine că mi-ai amintit. Am citit-o, recunosc, în 3 zile, dar 100 și ceva de pagini într-o zi, 45 în ziua despre care pot spune că n-am prea citit și am terminat-o a treia zi. Așadar, în 9 ore, cu siguranță, am citit-o în 24 de ore. Acum pot fi considerate două aspecte, știi? Una, bă, dacă o citesc prea repede, că poate o carte slabă se citește, na, e ușoară de weekend, sau se citește repede că e o carte bună și... Aveam și eu această... Îmi pare rău că nu am și eu aici să vă arăt să mă lau și eu cu ea, pentru că... Na, abia a apărut și încă n-a ajuns la mine, deja a început să se vândă din ce mi-au spus de la editură, așa că mai durează până vă arăt. Dar când o să apară vlogul acesta, deja cred că o să o am, da, și o să apară peste tot pe Instagram și pe Facebook. Dacă nu, cumva o să fac și un vlog până atunci cu iar eu mă doresc și în format fizic, neapărat. Imediat, nu mă satisface faptul că am citit-o pe e-reader-ul meu. Ajungem și acolo. Deci, scriitorii contemporani ar spune că se citesc rapid? Da, eu am citit-o pe Petronela Rotar și uite că mă ajuți, pentru că uitasem de ea. Am citit de ea 3 cărți. Două dintre ele le-am citit în 24 de ore, nu mai țin minte cum am citit Privind înăuntru, care e o carte un pic mai dureroasă, despre traume, desigur. Dar și ea, am înțeles că are stilul acesta. Da, este autobiografie, așadar a vorbit despre ea, Privind înăuntru. Da, și aici am auzit foarte multe păreri pro, contra, mai ales contra. Dar, na, cred că de la cititor la cititor și... De cartea mea o să fie și citim critici. Diferit, da. Fiecare citește diferit o carte. O să mă știi de undeva, de la ea am citit-o în
câteva ore, nu 24 de ore. Nu pot să spun că m-a încântat. Nu am citit-o pentru că m-ar fi ținut cu sufletul la gură, ci pentru că era scrisă aproape ca un poem. Avea și parte de poem. Mm-hmm. Era foarte ușurică. Și abstract așa, adică nu era un fir epic, ci gânduri care curgeau și așa mai departe. Și era ușor de mers cu ea. Avea acest stil, da. Ca niște articole de blog? Niște articole de blog mai poetice. Nu jurnalistic. Da, e da, o scritură vezi. Pe care n-am mai Elina Binder. Elina Binder se citește așa. Cum a fost asta, ci că... Da, domnul, eu am citit Irina Binder că m-au păcălit toate reclamele alea, era nebunit internetul, dar n-am putut să continui, m-am oprit totuși, am citit două volume, pentru că erau amândouă băgate în același preț, zic ok, le-au cum două. Și mi-au plăcut, la vremea respectivă chiar mi-au plăcut, chiar poate mai citit. Poate mi-a plăcut și mie, Fluturi vorbesc, Fluturi. Da. Eu am citit Insomnii și m-am oprit după 7 zile. Insomnii mi se pare chiar... care conține articole de blog. Dacă răsfoim un prin blogul, s-ar putea să aibă chiar articole de acolo. Nu știu ce reacție. E prea da, nu mi-a plăcut deloc. Nu mi-a plăcut, nu a fost pentru mine, dar simt că dacă aș fi citit-o în urmă cu câțiva ani, poate chiar înainte, da, să apară, da, mi-aș fi plăcut. Clar, clar. Așa, dar nu e... depinde de cititor. Uite, acum câțiva ani ce am citit eu foarte mult, că așteptam să vă arăt aceste cărți, această colecție pe care eu am adorat-o la vremea respectivă, mi-am cumpărat toate cărțile și încă mai am din ele date, deci cum apărea ceva din colecția Chic de la Polirom, imediat comandam și îți povesteam și de cartea mea, că îmi doresc foarte mult să am genul ăsta de copertă, ilustrație. Nu știu dacă la fel de frumos, că na, Polirom. Totuși, uite cât de fain este scrisul și cât de gros e lucrat aici. Și Sophie Kinsella a fost adorata și preferata mea în toată colecția ei de cărți. Toate acestea sunt Sophie Kinsella. Dacă vrei o carte ușoară de citit într-o zi, maxim două, aici găsești în colecția și tot ce-ți dorești, în povești de dragoste care se citesc rapid. De asta spuneam că acum n-aș mai... gusturile literare se schimbă. Odată cu trecerea anilor, este normal. Nici eu poate n-aș putea să citesc, nu știu dacă aș mai fi încântată de astfel de povești sau cum este și cartea mea, că este o carte de dragoste, este un chic lit, un romans, care se citește destul de rapid, cum spunea și Emilia. Și nu știu dacă aș putea atât de repede să mă apuc acum să citesc, să devorez aceste povești cum le devoram la 20 ceva de ani. Cartea ta nu e chiar doar romans și atât, să ne înțelegem, că nu mi-ar fi plăcut doar asta. Are și traume. Iertați-mă, da. Are și introspecție psihologică, ceea ce pe mine m-a cucerit, deci nu ascultați. Mulțumesc că Emilia o să vorbească despre cartea mea la lansarea cărții mele, pentru că eu nu știu să vorbesc despre cartea mea. Crede-mă. O lăsăm pe ea să povestească mai multe, pentru că se pare că știe mai bine decât mine. Eu sunt un pic mai modestă în ceea ce privește scrisul, deși am scris mulți ani. Sau te-ai deconectat tu și... De la poveste, cred că asta e problema. M-am deconectat de la poveste, că a fost scrisă acum mulți ani, dar despre asta cu altă ocazie, ca să nu lungim acest vlog. Cărți citite în 24 de ore. Dacă aveți și voi, vă rog, lăsați în comentariu. Și ție-ți mai vine vreo idee? Mai e ceva? Nu mai știu. Au fost cu siguranță mai multe. A, uite, Flori pentru Algernon. Ei, dar... Flori pentru Algernon, bravo! E citit acum peste 10 ani. Nu știu. Pe bune? Da, așa da. În liceu citeam. Wow, eu am citit-o recent. E pe lista de recitiri, vreau să o recitesc. Da, uite, putem face un vlog cu... De Veghelanul de Secară am mai citit-o în masă. A, știi că am recomandat-o în top cărți pe care le-aș introduce în programa școlară. Și oamenii au criticat de ce nu am adus și... cărți scrise de autor român, pentru că există oameni buni. Sunt în deja, școlile da. Românești există deja programă cu cărți de scritori români. Adică am vrut să fac un top așa aparte. Criticilor. Ok, dragă Emi. Emi, poți să te adinte Emi? Cum să mă? Noi nu suntem prietene de foarte mult timp, de asta o mai întreb așa câte una și mai aflu câte o chestie acum în vloguri, pentru că a fost una dintre acele întâlniri speciale și neprogramate în viață, că așa vin lucrurile... Cu chimie, zic eu. Da. Mi-a scris pe Instagram într-o zi și... Na, de acolo ne-am întâlnit exact ca dragostea pe strada mea, cum a fost la Alexandra, personajul principal, doar că după multă vreme de chin și suferință, așa cred că vine și la mine iubirea. Noi n-am suferit. Noi n-am suferit, dar da, amândouă suferim de fericire, poate că, uite, ne numim și noi scriitoare.
Autoare, zic eu la început, autoare. Ca să nu sune ciudat. Eu am zis că nu, lumea spune despre scriitoare, dar eu nu pot să zic că mă simt. Exact așa. Asta pățesc eu acum, da. Da, nu sunt încă în punctul acela. Cred că trebuie să mai scriu o carte, două. Tu urmează, nu? Urmează. Și da. Eu am spus că după ce mai scriu, mai am în minte deja două, după ce le scriu și dacă chiar reușesc să duc proiectele la bun sfârșit, o să mă simt și eu, poate. Scriitoare. Până atunci, da. Mulțumim tare mult că ați fost astăzi cu noi și vă așteptăm în comentarii cu ce cărți ați citit voi atât de repede, 24 de ore sau, nu știu, în câteva ore. Am fi putut pune un titlu cu cărți citite în 3 ore, care sigur ar fi fost mult mai vizualizat, însă cum eu nu citesc în 3 ore, nu vreau să bat câmpii aici să vă păcălesc, să zic, da, domnule, am citit în 3 ore și o citesc în 3 zile sau 3 săptămâni, ca acum mă lupt cu niște cărți. Vă doresc spor în tot ceea ce faceți și ne vedem data viitoare după ce vă abonați și dați click pe clopoțelul de notificări pentru a vedea și celelalte vloguri. Nu uitați, cartea Emiliei și cartea mea se regăsesc și ele în descriere într-un link. Mulțumesc, pa, pa!